Salutare! Sunt Florin Saltelechi, am o experiență de 25 de ani în fitness coaching, din care 10 ani de CrossFit Trainer Level 1, gimnastică, halteri olimpice și vreau să împărtășesc cu voi câteva aspecte. Necesitatea pentru un sistem complet de fitness a fost întotdeauna prezentă, astfel că în anul 2016 am fondat CrossFit Târgu Mureș, astăzi United for Fitness Târgu Mureș, oferind cea mai bună experiență de fitness axată pe siguranță, eficacitate și eficiență. Dar fără o metodă prin care să identificăm locul precis unde ne aflăm în călătoria spre o bună condiție fizică, fără structură, progres clar sau măsurare, ne jucăm doar de-a fitness-ul. Să ne gândim la artele marțiale, de exemplu. Dacă nu ar avea centuri sau un sistem de evaluare, ar putea oamenii să meargă la un dojo și să lupte aleatoriu, fără o ierarhie, ranguri sau progres? Este amuzant să ne gândim la asta, dar ar trebui să fie la fel și cu fitness-ul. Astfel că pentru a îmbunătăți sănătatea și calitatea vieții membrilor comunității noastre, am introdus metodologia Level Method, unică în România. Ce este Level Method? Este o metodă care identifică rapid și precis punctele vulnerabile, motivând puternic membrii să evolueze prin crearea unui plan clar, pas cu pas. Acest concept presupune conectarea oamenilor obișnuiți la fitness, sărbătorind fiecare reușită în călătoria lor, asigurându-ne că se simt în siguranță și încurajându-i să-și atingă obiectivele într-un mod realist. Metodologia noastră ne ajută să aflăm exact la ce nivel de fitness te afli și, în funcție de obiectivele tale, la ce nivel de fitness poți ajunge, oferindu-ți exact drumul pe care tu trebuie să-l parcurgi. Suntem pregătiți să te ghidăm către cea mai bună versiune a ta. Prinde curaj și fă primul pas spre o transformare autentică. Vino să-ți descoperi potențialul, să depășești orice limită și să construiești împreună cu noi un corp puternic și sănătos. Nu aștepta! Această călătorie începe cu tine!